Într-un meci contând pentru etapa a 23-a din Liga Florilor, primul eșalon valoric al handbalului feminin autohton, CSMDV a pierdut cu 27-18 pe terenul celor de la HC Zalău. Conducătorii echipei de Vene recunosc că nu se punea problema ca echipa să câștige la Zalău, dar au acuzat arbitrajul din respectivul meci. Meciul de la Zalău, așa ca să facem o, ca și o glumă, e specific jocurilor de la Zalău, adică acolo au pierdut echipe mult mai mari și mai rezultate în handbalul românesc decât Deva nou promovată. Mă refer aici la Bistrița, la Vâlcea și nu am mers în ideea că vom putea câștiga jocul. Cu toate că am început timorați atât noi cât și arbitrii. Și uite, de data asta, dacă am fi făcut și noi cum au făcut cei de la Vâlcea sau de la Bistrița, puteam să ne luăm și noi să facem scandal pentru arbitraj. Deși echipa se află pe ultimul loc cu o singură victorie în tot campionatul, conducerea secției de handbal speră în continuare în salvare, așteptând ca federația să decidă creșterea numărului de competitoare de la 14 la 16. Sunt curios acum să vedem schimbările care vor fi la nivel de arbitraj în România, federație și tot ce îi, pentru că s-a preluat echipa care a ieșit la alegere, acum a preluat conducerea. Aștept și eu, ca și mai multe cluburi, să vedem ce decizie se va lua în Consiliul de Administrație referitor la cele 16 sau 14 echipe care vor fi. Este de menționat că și dacă va crește numărul de echipe în Liga Florilor, Deva va trebui să treacă printr-un baraj pentru a se menține în primul eșalon. Următorul meci al celor de la CSM Deva va fi cel de acasă din 20 mai din etapa 24-a, antepenultima din campionat, când vor primi replica celor de la Minaur Baia Mare, formația din Maramureș, urmând a lupta la sfârșitul acestei săptămâni pentru cucerirea EHF European League.